Salutare, lumea, eu sunt Vali, alături de Versace. Versace, unde ești? What the fuck? Ok, astăzi vrem să facem un concurs care construiește cea mai frumoasă casă. Voi o să dați notele și ideile de construcții. Toate acestea spuse, să trecem la treabă. Da, am uitat să menționăm, avem 20 de minute la dispoziție. Ok, am terminat construcțiile și acum să vă prezentăm casele.
ne dați note pe ele. Ok. Deci, prezintă-ne casa ta frumoasă, practic. Bă, ăsta e primul Ferrari albastru. Da. Mai avem aici un Ferrari roșu, dar te rog să nu spargi. Uite pe sus. Da, văzui? Deschide cu casă. Casa nu este mai amenajată, pentru că nu am ce să amenajez la ea, că este o casă modernă. Asta că am Eu uitat n-am să avut timp. am uitat să fac ceva, să veniți înapoi. Da, mai frumos și cu balustradă. Atât ne poți prezenta? Da. O casă destul de frumoasă. Haideți să vă prezint și pe a mea. Faci că Ok, asta este căsuța mea. Haideți să vă prezint înăuntru. Asta arată foarte frumos noaptea. Bine, trebuie să aibă apă, ne-a dat înghețat. aici ce? Asta este intrarea. Aici intrăm frumos. Este o cabană de lemn. Aici este o canapea, niște cărți. Uite la mine. Ok. Aici avem o terasă cu o canapea. Să ne uităm afară, să bem o bere. Ia să văd și Avem subsolul unde punem vin și Frică. zacusca de la bunica, practic. Chestii sus. Și aia, frica. Și podul. Unde avem diamante pentru viață. Trebuia să fii și în ele vali. Cu diamante. Sau cu haul. Oricum, cam acesta a fost episodul. Sper să lăsați un like, un subscribe, să ne motiveze, să continuăm. Nenorocitele, uita să închid ușa. Ce? Uita să închid ușa. Ok. Erau țiganii. Eu auzi că mea merită nota 10. Atac, Lasă-i 5 pe ei să ca la decidă. Miloci. Lasă-i pe ei să decidă. Atac, 5 ca la Miloci. A mea e decentă cu 2 Ferrari-uri. Cam acesta a fost episodul. Eu am fost Vali, el Versace. Pa, pa!